Discutam înainte să mă apuc de înregistrare dacă o să intereseze pe cineva clipul ăsta și cred că e o problemă de vârstă. Sub 24 de ani, pe tine nu te interesează cât costă, pe tine te interesează ce impresie face. Și e normal, nu? Că îți cauți partener și așa mai departe. Însă, odată ce avansezi un pic și începi să conteze aia 200 de lei, sau aia 50, nu? De care bagi de fiecare când alimentezi. Și eu tot de 50 de lei bag. O să începi să te uiți la alte socoteli. Și materialul de astăzi este fix pentru oamenii care încep să facă socoteli. Și trebuie să te învăți un pic să gândești ca specialiștii ăia din industrie care reușesc să facă business din mașini. Pentru că noi nu facem business din mașini. Noi ne imaginăm că facem business din imobiliare și nici măcar la aia nu ne pricepem. Și hai să plecăm de la exemplu clasic că noi românii suntem proprietari. Apartamentul poate fi un asset. Dar ce este un asset? Assetul este ăla care în timp îți stochează sau îți crește valoarea. De ce? Că poți să-l închiriezi, poți să-l vinzi mai scump decât l-ai cumpărat. Asta dacă ai cumpărat într-o zonă bună, că am mai vorbit noi despre chestia asta aici. Mașina ta nu e un asset. Ceaulău, stai mă că s-a urcat unul la mine în mașină. Decât dacă o fi o mașină de colecție și se tot caută pe la licitație că sunt puține. 99,99% din mașini nu sunt de colecție. Deci din secunda din care scoți orice mașină din showroom, ea pierde valoare, nu? Sunt faimoase chestiile alea că e dat cheia, a ieșit de la Bavaria și a pierdut niște mii, zeci de mii. Acum, eu v-am făcut calculele, lucrez la materialul ăsta de ceva vreme, nu o să fie perfect, dar sper eu să-ți dea măcar un punct de plecare. Fii atent. Minim 1% pe lună pierzi la fiecare mașină. 1% în fiecare lună. Mi se pare mai rău decât inflația. Chiar și când e record. Fiecare zi care trece, fiecare kilometru pe care îl faci sau nu, fiecare noapte pe care o petrece în parcare mașina ta costă în plus și nu produce nimic 95% din timp. Nu îți generează nimic în afară de anxietate, probabil, stres că n-ai spălat-o și îți dă ceva de făcut prin weekend când aveai cu totul altceva de făcut. Deci, mașina ta nu crește niciodată în valoare. E o umbrelă, e o ambulanță, e o mașină de vacanță. Toate trei poate folosite într-un mod total neeconomic pentru în caz de. Cu toții avem acest bias, avem acest păcat că optimizăm cu foarte mulți bani pentru scenarii care se pot întâmpla în maxim 1% din cazuri și nici atunci. Deci, pur economic, mașina nu este o investiție, dar o știi deja. Însă ce e? E un centru de cost, cum spun contabilii. Follow the money, nu? The cars are living entities. Well, not a Toyota Corolla, obviously, but a real... You can develop a relationship with a car, and that's what non-car people just don't get. Așadar, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod Follow the Money. Îl promit de mult, hai să trecem la treabă. Știți care e faza? Nimeni nu-ți prezintă mașina ca pe o zonă de cost cum încerc eu azi. Toată lumea o să ți-o prezinte ca pe visul tău. Have you ever had a dream that you had Ce frumoasă e, ce bine ți se potrivește, e ca pe o recompensă. E o extensie a personalității tale, nu? Că asta am văzut în toate filmele. What's the retail on one of those? More than you can afford, pal. Ferrari. Băi, și ce bine funcționează! Doamne, ce bine funcționează! Șeptarul a condus de Jason Statham în Transporter a fost ani de zile mașina visurilor mele. Am văzut una zilele trecute pe stradă. Pare un cazan, mă iertați. Dar nu mai cred că mașina aia a îmbătrânit așa cum imaginam eu când puneam bani pe bani să mi-o iau. Slavă Domnului că nu mi-am permis-o atunci, că cine știe. Dar mi-am luat un M5 E60 V10, deci nu m-am dus prea departe de bătătură. Acesta este Buhnici mobilul din ultima perioadă. Să revenim totuși în prezent. Săptămâna trecută, când am văzut șeptarul ăla pe stradă, a fost momentul care m-a pus pe gânduri cu privire la naivitatea mea când mi-am mai cumpărat mașini până acum. Și astăzi o să facem fix ce nu am făcut nici eu și nu prea face nimeni. Azi calculăm exact cât te costă fiecare kilometru pe care îl faci cu mașina ta. Încerc să simplific lucrurile, dar acolo o să ajungem pentru că mi se pare cel mai ușor de înțeles.
Din momentul în care o să știi cifra aia, tot ce pui peste costul ăla, cel mai ieftin kilometru posibil cu care te poți deplasa, o să devină o cheltuială conștientă. Să zicem că o faci pentru, nu știu, că te simți tu bine, pentru statut, pentru confort, pentru o percepție de siguranță, care de multe ori e doar o percepție. Că de-aia aveți atât de multe SUV-uri în fața școlilor. Și nu e greșit să plătești pentru toate chestiile astea. E dreptul tău să faci ce vrei cu banii tăi. Pentru că oricum așa facem cu toții. Că de-aia trăim în democrație, nu? Hrănim copilul din noi care a visat la mașini pe care nu le putea avea. You want. Pentru mașini muncim apoi prea mult, dar e greșit să nu știi că asta faci. Așa cum am făcut-o și eu, așa cum o să mai facă mulți de aici înainte. Dar încercăm să îmbunătățim măcar un pic sănătatea și educația noastră financiară. De aceea, viitoarea mașină a familiei Buhnici Am mai crescut puțin și am început să visez la mașini mai pământene. următorul Buhnici mobil are reguli noi, bazate pe conceptele pe care le învățăm împreună astăzi. Nu o să fie urâtă. Dar măcar dacă le spun public o să le respect. În episodul trecut v-am arătat așadar cine câștigă când tu plătești 10 lei pe litru. Acum vă arăt cât plătești de fapt pe kilometru. Pentru că benzina, motorina sunt doar vârful icebergului. E undeva pe aici prin icebergul ăsta. O să înțelegeți imediat la ce mă refer. Dar cred că te-ai prins unde bat. Chiar dacă o să se mai ieftinească un pic, pe termen lung nu va fi mai ieftin. Carburanții s-au scumpit semnificativ în ultimele săptămâni, iar tendința continuă. Vorba unui amic, ăștia din industria petrolieră sunt în stare să vândă ultima picătură cu 1 milion dacă e nevoie. E business, nu? When this is over, oil prices are going to go down very, very rapidly. Hai să stabilim baza. Care e cel mai ieftin kilometru pe care îl poți face cu o mașină nouă în România în 2026? Răspuns corect? Dacia Spring. Ar mai fi BYD Dolphin Surf sau Chery QQ dacă ajunge prin România anul ăsta. Dar mașina chiar există. Preț aproximativ pe la astea undeva pe la 18.000 de euro. Costul total de deținere pe 5 ani, dacă faci 15.000 de kilometri pe an, este undeva la 18.553 de euro total. Vorbim și de revânzare un pic mai încolo. Diferența, așadar, pe 5 ani e de doar 653 de euro. Pe 5 ani. Practic, costul de rulare e un telefon de buget. De ce? Reviziile la vreo 30.000 de kilometri sunt vreo 200 de lei, schimb lichidul de frâne și poate niște filtre de habitaclu. Recomandarea mea măcar o dată pe an. Dar cam atât. Dacă mergi cu energie, să zicem, de la priza de acasă, pe care o și plătești că nu ai fotovoltaice, o să dai undeva la 20 de lei pe 100 de kilometri încoată, dacă plătești energia aia. Costul per kilometru devine 1 leu și 24 de bani. 124 de bani. Ține minte că de aici plecăm în sus. Acum hai să vedem ce plătești în plus la fiecare alternativă. Și o să ține pe buget. Toyota Yaris Hybrid, cost total de deținere undeva pe la 23.200 de euro. Costul per kilometru pe care l-am calculat eu undeva pe la 1 leu jumate, 1 leu 55. Diferența față de baseline, 31 de bani per kilometru. Pe 75.000 de kilometri în 5 ani, 4.660 de euro în plus. Pentru ce de 4.660 de euro? Confort ceva mai bun, da. Spațiu, da. Însă spațiul ăla depinde dacă îl folosesc măcar 4 oameni care să meargă în ea. Sau 3 cu bagaje. Apoi, motorul termic, consumabilele lui, combustibilul, toate o să te coste mai mult. Dar tu vrei peace of mind că nu o să rămâi în pană de curent. Și e ok să fie așa încoată, dar trebuie să știi diferența reală la costuri în aprilie 2026. Mai ridicăm un pic miza. Sunt oameni care cumpără într-o veselie Hyundai Tucson Plug-in Hybrid. Este una dintre mașinile cele mai vândute pe segmentul ăsta, o luăm ca etalon. Costul total de deținere pe 5 ani, 36.504 euro. Costul per kilometru, 2 lei și 43 de bani. Diferența, 1 leu și 19 bani pe kilometru. Pe 5 ani, aproape 18.000 de euro diferență față de chestia asta. Pentru ce mai exact? Încă o dată, spațiu, confort, percepție de siguranță, ok, statut, absolut. Chiar și Tucson poate fi mașină de statut dacă tu nu te vezi în Yaris sau în Dacia Spring. Dar să-i vezi pe ăia din Tucson care au făcut bani,
că o să se uite la Tucson ca fiind o Dacia Spring. E o chestiune de percepție și încă o dată, nu judec. Am trecut și eu pe acolo. Nu e nimic greșit în asta, dar trebuie să știi. Deci fiecare kilometru cu Tucsonul te costă cu 1 leu și aproape 20 mai mult decât alternativa cea mai ieftină. De fiecare dată când pornești motorul, contorul ăla rulează. Invizibil, dar el există. Și apropo de dealer, întrebați-l pe vânzător cât costă prima revizie și la câți kilometri. Pe Spring încă o dată, 30.000 de kilometri, 200 de lei. Pe Yaris, 15.000 de kilometri, 400 de lei. Pe Tucson, 15.000 de kilometri, 5-700 de lei cu filtre, ulei, tot. Astea sunt cifrele pe care eu le-am găsit. Dacă sunt diferite, spuneți-mi voi mai jos la comentarii. Dar eu cred că sunt rezonabile. Pe 5 ani diferența de service Spring versus Tucson e vreo 4.000 de lei. Nu e enormă singură, dar se adună la toate celelalte. Ce ai face cu 4.000 de lei? Pentru că tu o să-i dai din buzunar? Și încă ceva ce nu spune nimeni. Garanția. Da, Toyota are, spre exemplu, Toyota Relax 10 ani dacă face reviziile la ei. MG-ul 4, spre exemplu, are 7 ani din fabrică. Hyundai, 5 ani fără limită de kilometri. Dacia, 2-3 ani. Dar bateria, 8 ani. Deci, n-ar fi rău nici acolo, pentru că aia este piesa cea mai sensibilă. Motoarele electrice sunt ieftine și nu prea se strică. Dar stai că noi suntem români și ne descurcăm, așa că ce ziceți de o umbrelă? 85.000 de lei. Vine cu scaune. Are aer condiționat, muzică, încălzire, sună bine. Numai că umbrela asta o vei folosi 45 de minute pe zi. Restul de 23 de ore și 15 minute stă. Asta e media, asta e statistica. Și apoi se devalorizează. Îți ocupă spațiu, colectează amenzi, se uzează mai repede atunci când stă. Nu mă înjurați? Așa spun specialiștii. Mașina ta este, în cea mai mare parte a timpului, o umbrelă cu roți și costă bani încă o dată, chiar și când stă, mai ales când stă. Chiar dacă tu crezi că ai făcut o afacere beton cu un SUV diesel la mâna a doua. Că am explicat asta în clipul dinainte, mergi să-l vezi ca să înțelegi de ce am zis așa. Să recapitulăm. SUV-ul diesel second-hand tipic, să zicem că îl iei la 15.000 de euro. Are depreciere pe 5 ani, mai pierzi 9.000. 1.800 de euro pe an doar pentru privilegiul de a avea mașină. Să dormi liniștit că poți oricând să dai cheie și să pleci. Apropo, câte urgențe ai avut de genul ăsta în mijlocul nopții, nu știu, în ultimul an, dar în ultimii 5 ani? Cum ați angajat-o? Merită această poliță de asigurare de 1.800 de euro pe an că ai mașină la scară? Apoi mai adăugăm RCA-ul plus casco. Vreo măcar 4.000 de lei? Minim 4.000 de lei. S-ar putea să fie mai scump. Și aici e prima surpriză. RCA-ul pe un SUV 2 diesel e aproape dublu față de RCA-ul de la Spring-ul electric, pentru că cilindrea contează. Riscul statistic contează. Costul de reparație de asemenea contează. Mai bine, serviciul, revizii, cauciucuri, încă vreo 4.500 de lei, ITP, rovinietă, parcare, vreo 2.000-2.100 și dacă ești în București, de acum, parcare 5 lei pe oră la Bleu. Nu? Parcăm la Bleu. 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână, ar fi 800 de lei pe lună, dar tu o să-ți iei abonamentul ăla de 500 de lei și tot mi se pare încă ieftin pentru o capitală europeană. Deci între 6 și 9.600 de lei pe an, dacă nu ai găsit tu un loc binecuvântat pe care ai pus stăpânire pe lângă bloc. Adaugă asta la costul per kilometru și ia uite cum crește. Deci cât te costă până la urmă să ai un SUV diesel într-un oraș mare? Eu am estimat undeva la 31.000 de lei pe an. Costul per kilometru sare de 2 lei. E undeva pe la 2 lei și 7 bani în scenariul meu. Știi cât ia Boltul pe kilometru? 2 lei, 2 lei jumate, cam pe acolo? Surprise, surprise. Surprise, surprise. Și aici vine primul șoc. Mașina pe care tu ți-ai luat-o, că e mai ieftină decât taxiul sau Uber-ul sau Bolt-ul, costă aproape cât ele. Doar că la Bolt nu plătești nici parcare, nici impozit, nici casco, nici ITP, nici depreciere. Da, sunt incluse în costul de mai devreme, dar nu stai cu bătaie de cap. Am vândut Loganul, mă, nu mai puteam. Așadar, SUV diesel, SH 31.000 pe an, Bolt zilnic 15.000, Spring-ul 19.000 cu totul inclus, Yaris 24.000. Electrica mică, dar cu încărcare acasă, bate tot. Bolt bate SUV-ul diesel SH e pe ultimul loc. Ce afacere! Deci, pentru cei care mă tot întreabă de ce nu vorbesc de mașini ieftine la mâna a doua, ăsta este un prim exemplu. O să mai fac și altele,
dar cred eu că este deja revelator. Acum hai să vorbim despre ceva ce nimeni nu-ți spune la dealer. Trebuie să vorbim despre luna de miere. Primii 3-5 ani, să zicem așa, sunt un fel de perioadă extinsă de miere în care producătorul îți cam oferă de multe ori revizii gratuite sau la preț redus. Pe hârtie, costul de întreținere pare mic. Te simți bine. Uite, mașina mea nu costă nimic la service. Văd oameni prin comentarii care îmi spun chestia asta. Numai că reviziile alea nu sunt gratuite, nu e nimic gratuit. Este inclus, sunt preplătite, sunt incluse în prețul inițial de achiziție. Ca și cum ai plăti 10 ani de Netflix în avans și după aia zici că e gratis. Dar nu e. Doar ai uitat tu că ai plătit de fapt mai devreme. I-ai creditat cu banii tăi, fără dobândă. Și ei se bucură de chestia asta normal. Și apoi vine anul 4, anul 5, iese din garanție sau uzura aia nu e acoperită. Ca la tablă, unde tu răspunzi, spre exemplu, garanția la vopsea scade din ce în ce mai mult. Să vezi cât de proastă este garanția la vehiculele comerciale, apropo. Dintr-o dată, brusc, fiecare vizită la service devine o surpriză pe măsură ce mașina îmbătrânește. De-aia devine loterie să ai mașină SH și trebuie să fii tu destul de priceput sau să faci compromisuri ca să o poți menține. La un SUV premium, o revizie post-garanție sare de 2000 de lei, se poate duce în 4000 de lei. Nu toată lumea plătește așa de mult, nu toată lumea are motoare mari și tot felul de consumabile, dar uite, spre exemplu, un set de plăcuțe de frână, 1500-2500 de lei, discuri de frână, 3-5000 de lei anvelope pe 19-20 de inci, 3-4000 de lei setul și nu m-am dus neapărat în variante super premium sau sport. Și asta e la mașinile care funcționează normal. Dacă intervine ceva neprevăzut, un turbo, o cutie, Doamne ferește cutie, sau un DPF, facturile sar constant în mii de euro, dacă se pot repara. La un Spring sau la o mașină electrică în general, frânele sunt regenerative, deci plăcuțele și discurile se uzează de 3-4 ori mai încet, nu ai ulei de motor, nu ai filtru de ulei, că nu ai ulei în motor, nu ai curea de distribuție, nu ai revizie de filtre lichide, verificări, chestii genul ăsta, deci de-aia doar inspecția aia rapidă costă 200-400 de lei, puține lucruri trebuie servisate. Problema este că la mașinile clasice, piesele nu sunt întotdeauna pe stoc. La mașinile mari, mai ales alea premium sau luxury, o piesă poate veni din Germania în 2-3 săptămâni sau 4-6 luni la modele speciale. Între timp, mașina ta stă sau rămâne în continuare cu probleme. Și tu plătești. Sau să iei taxi sau să închiriezi mașină. Adaugă și asta la costul per kilometru, că primești mașină de la service doar dacă a fost ala altul de vină. Deci luna de miere se termină la un moment dat. Ce vine după e realitatea și realitatea costă mult mai mult de fiecare dată. Vreau SUV că e mai sigur. Văd comentariile. L-am auzit argumentul ăsta de sute de ori. Și parțial are sens. O mașină mai grea, într-o coliziune cu o mașină mai ușoară, are un oarecare avantaj fizic. Legile fizicii nu mint. Vrei niște tablă între tine și restul planetei. Dar siguranța reală nu vine din mărimea mașinii. Vine din tehnologia din mașină. Dacă te uiți un pic la scorurile astea, o să-ți dai seama de ce. Un Yaris are 9 airbag-uri, are frânare automată de urgență, că e obligatorie în Europa, are asistență de menținere pe bandă, detecție de pietoni, 5 stele la Euro NCAP. Un Spring are scor mai mic, da, o stea, dar generația nouă vine cu sisteme de asistență mult îmbunătățite, că în Europa mașina asta trebuie să frâneze singure, că alea erau cele mai multe, majoritatea accidentelor erau oricum tamponări. Acum sunt prevenite masiv de sistemele de frânare automată obligatorii. Acel emergency brake assist și așa mai departe. Da, încă o birocrație europeană care salvează vieți și mulți bani. În ritmul ăsta s-ar putea să scăpăm complet de nevoia de asigurări dacă mașinile astea încep să ne țină în viață împotriva voinței noastre. Dar dacă te uiți mai sus, mai sunt o grămadă de mărci care sunt super sigure, fără să fie niște mamuți. Mașini electrice, mici și medii, au aceeași siguranță pasivă ca SUV-urile. Uneori mai bună, pentru că centrul de greutate e mai jos, bateria e în podea și riscul de răsturnare e mai mic. Nu au găuri prin care să intre apa dacă treci printr-o zonă inundată. Sunt o grămadă de avantaje, nu o să intru aici, în ele. Mă interesează, spre exemplu, poate siguranța celorlalți. Gândește-te că un SUV de 2 tone 200 sau 2 tone jumate care lovește un pieton e de 2-3 ori mai periculos decât o mașină mică de 1,2 tone
decât Spring-ul ăla dacă vrei, un Sandero dacă mai cumpăr așa ceva, cineva. Statistic, SUV-urile sunt mai periculoase pentru toți ceilalți de pe stradă. Asta dacă îți pasă de pietoni sau de colegii tăi din trafic. Deci da, SUV-ul poate fi mai sigur pentru tine, un pic, dar e mai periculos, masiv mai periculos pentru pietoni, bicicliști și cei din mașinile mai mici din jurul tău. E un fel de după copiii mei potop. Și diferența de cost? 3-5.000 de lei pe an în plus pentru RCA. Apoi vin anvelopele, consumul, serviciul pe 5 ani, dai între 3 și 5.000 de euro în plus, doar pentru această percepție de siguranță. Dacă siguranța e prioritatea ta reală, investește într-o mașină cu 5 stele euro în cap și sisteme active de siguranță, nu într-o mașină mare. Mare nu este egal cu sigur. Verifică și spune-mi dacă am greșit. Uite-te la imaginile astea cu un smart imposibil de distrus. Mie mi se tot întorc în minte imaginile astea, zici că mi-au fost gravate cu aparatul de pilogravură. Da, dar eu merg la Brașov. Auzi și argumentul ăsta? Că e și în capul meu. Hai să calculăm sincer. Uite, eu stau la Corbeanca. Nu stau în centru în București, lângă Gara de Nord. Și trebuie să merg la Vulcan la ei mei, lângă Brașov. Deci nu la gara din Brașov. Cu mașina, 180 de kilometri. Combustibil diesel, să zicem, 135 de lei, tur-retur, 270. Dacă mă duc marțea, să zicem așa, ar fi vreo 2 ore jumate. Vineri seara, 4 ore jumate. O oră și jumătate doar la Comarnic, în spatele unui camion de ciment cu copilul care întreabă cât mai avem. Probabil l-ai pățit și tu. Din 20 în 20 de minute. Până am mai crescut un pic și i-am arătat că are aplicație de hărți pe telefon. Dar să zicem că m-aș fi dus cu trenul și aș fi combinat cu un Bolt. Că sunt oameni care vin și îmi zic la comentarii, de ce nu mergi cu trenul? Da, îmi doresc să merg cu trenul. Îmi place să merg cu trenul. Chiar și în România. Dacă adaug pe lângă tren, mai pun un Bolt ca să ajung la gară, încă un Bolt sau un Uber după ce am ajuns la gara de acolo, ar fi 120 de lei pe sens. Tur-retur per persoană, 240. Familie de 4, 700 de lei trenul versus 270 de lei mașina. Mașina câștigă categoric la bani. Că de-aia vedem atât de multe mașini pe DN1 și nu toată lumea stă la tren. Nu toată lumea merge dintr-o gară în alta. Așadar, hai să fim un pic onești. Pentru Brașov, mașina are sens pe preț și pe timp în timpul săptămânii. Dar de câte ori pe an faci drumul ăla? 4, 6? Eu îl fac din ce în ce mai rar. Îmi sunt dragi părinții, ajung să-i văd din ce în ce mai rar din cauza acelui trafic. Deci, un weekend din 52, poate, unii dintre voi, sau mai des, încă o dată, fiecare știe socotelile. Dar nu sunt 52. Însă noi plătim mașina pentru toate celelalte weekenduri, chiar și când ea stă în parcare. Că nu toată lumea iese din parcare în fiecare weekend. Felicitări dacă tu poți să o faci. Apoi avem echipa diesel de cursă lungă. Mamă, ce-mi plac ăștia. Avem nevoie de diesel, că eu mă duc la Paris cu mașina. Da, știu, am fost și eu unul dintre voi. Rachetă pe autoban la 25 de ani cu ghetou în urechi. Până când m-a prins asfinagul într-o parcare, dormeam și mi-a luat ultimii bani de motorină că nu aveam vinietă. La Zengpölten. Am învățat cum se zice, Zengpölten. În Austria. Ai zis de Zengpölten? Cel mai stupid nume de parcare. E o localitate, nu e vina lor. Am ajuns în România atunci, cred că sunt deja vreo 20 de ani, pe rezervă și pe rugăciuni. 24 de ore fără somn, că am venit 2000 de kilometri și după aia mi-a luat 3 zile să-mi revin. Așadar, să luăm, nu știu, București-Paris, 2300 de kilometri, cu mașina motorină 255 de euro. Mai dai vinietă 95, hotel pe drum, dacă te oprești să dormi undeva, măcar 80 de euro, da? Uzura mașinii, calculăm un pic, 80 de euro, total tur-retur 1000 de euro. 4 zile pierdute și 1000 de euro. Cât te costă cu avionul? Wizz Air direct, 150-180 de euro per persoană cu bagaj, dacă nu ți-ai luat biletul din timp. 3 ore zbor, diferență 800 de euro. Ai câștigat 4 zile de vacanță. Bine, măcar 3 jumate. Și asta încă o dată, dacă nu ai prins biletele alea ieftine. Dar hai să zicem mai departe, că sunt români de-ai mei care se duc până în Spania cu ele. Unii vin chiar din Anglia. Barcelona. Cu mașina, 1400 de euro. Avion 4 persoane, 5-600 de euro din nou, fără reducere prea multă. De 3 ori mai ieftin. Apropo, mai merge cineva cu autocarul sau cu mașina până în Spania, ca cu 20 de ani când filmam eu pe la știri? Că la un moment dat era la modă să te duci cu papornița după tine. Dar hai să vorbim de Grecia, că sunt convins că sunt oameni care își fac planurile de vară. Mașină.
1100-1200 de euro tur-retur cu feribotul. Dar cu avion plus rent-a-car pe orice fel de insulă, 5-700 de euro. Și nu car 2 tone de fier după tine, 2400 de kilometri, ca să ajungi pe o insulă prăfuită, unde ai nevoie de fapt de o tigaie de acolo, de pe la ei sau un ATV sau deloc. Că de-aia te duci în vacanță, nu să stai să conduci. Dar să ai mașină la scară este un lux pe care, iată, îl plătești. Acum, poate că socotelile mele sunt estimative, poate nu se potrivesc neapărat cu stilul tău. Tu câte drumuri lungi faci pe an? Încă o dată, 3, 4, bravo ție. Și ții un diesel de 35.000 de euro, 365 de zile pentru cele 3-4 excepții, celelalte 360 de zile, 20, 30, 50 de kilometri pe zi, e ca și cum ai plăti abonament la schi 12 luni ca să mergi 5 zile la Sinaia. Dacă ajungi 5 zile, apropo, bravo ție. Deci dieselul de cursă lungă nu e o decizie rațională economică, e o legendă. Poate data asta învățăm că nu e o treabă deșteaptă să mai depindem de o sursă de energie atât de greu de adus la pompă. Apropo, eu am făcut ceva chimie organică. Voi știți că motorina e de fapt un combustibil inferior benzinei în rafinare? Benzina e mai curată și conține mai multă energie pe litru. Plătim motorina mai scump doar pentru că e cerere prea mare pe ea. Și nu producem destul în România, trebuie să o importăm. Iar dacă noi nu vrem să plătim, o să ducă la vecini. Nu există niciun alt argument rațional. Sper că până public eu materialul, lucrurile să-și mai revină, dar în aprilie e panică un pic pe motorină în România și cine spune că nu s-a așteptat la chestia asta, nu s-a mai uitat un pic la știri în ultimii ani. Hai să facem așadar un mic experiment. Să dăm un nume la ce facem aici. Hai să zicem testul de 2 lei. Serios, 2 lei pe kilometru, să zicem că ar fi un prag. Dacă mașina ta costă sub 2 lei pe kilometru, cu totul inclus, ești în zona de eficiență. Dacă e la peste 2 lei, să zicem că plătești în plus. Ești pe zona premium, dar trebuie să știi de ce. Încă o dată, nu e greșit, dar măcar să știi de ce. Să vorbim despre costul la energie pe 100 de kilometri. Spring electric acasă, încă o dată, 20 de lei, nu se schimbă cu petrolul. Tesla, Model 3, să zicem, tot 20 de lei, că e eficientă. Iarisul hibrid, că merge deja pe combustibil, 47 de lei, dar e mașină mai ieftină la cumpărare în anumite situații. Deci, la plus 60% petrol, dacă se mai scumpește un pic, căci că vine un supply shock, că se blochează piața, ai putea să dai 75 de lei. Încă nu este de speriat? La un Clio hibrid, 49 de lei, ar sări și ăla la 78. Tucsonul, apropo, dacă e plug-in și încărcat, dai 45 de lei, e decent. Dar cam câte costă un Tucson plug-in neîncărcat? 68 de lei. Dar dacă se mai scumpește cu 60% combustibilul, 87 de lei. Devine cel mai scump din tabel. Însă, cât consumă SUV-ul ăla diesel sau mașina aia SH pe motorină? 75-85 de lei. Hai să traducem în viața reală. Drumul tău zilnic. Să zicem, nu știu, că faci 50 de km pe zi. Cu Spring-ul, 10 lei. Cu Yaris, 23 de lei. Cu Tucsonul neîncărcat, 34 de lei. Cu dieselul, 40 de lei. De fiecare dată când pleci de acasă, număr în cap. Drumul până la Mega m-a costat 12 lei cu SUV-ul. Cu Spring m-ar fi costat 4. Diferența aia o mulțești cu 250 de zile și devine 7500 de lei pe an. O vacanță în Grecia cu avion. Și asta-i doar energia. După aia iarăși trebuie să adăugăm RCA-ul la dublu, anvelopele mai scumpe, reviziile mai dese, plăcuțele de frână care se uzează mai repede pe 2 tone dacă nu ai nici regenerare. Discurile alea care costă de 3 ori mai mult și chiar se consumă și costul per kilometru care crește și mai mult. Mașina ta e de fapt un pariu pe prețul petrolului. Electricele nu sunt și tocmai ai văzut ce face petrolul. Acum poate e mai ușor de înțeles de ce păream noi ciudați ăștia cu electricele până acum. Nu mă bucur de chestia asta că am dreptate după 8 ani de când tot bat toba. Dar ești binevenit să devii și tu un obsedat cu electricitatea, că de fapt ar trebui să fii un om obsedat mai degrabă de libertate și de un pic de independență energetică. Da, am omis ceva. După 5 ani, mașinile de care am vorbit o să le vinzi și o să recuperezi o parte din bani. Dar la rândul tău va trebui să-ți cumperi altă mașină și să reintri în circuit. Dar hai să zicem că tu o vinzi. Că aici se schimbă toată socoteala. Și am căutat pe Autovid, pe Autoscout, pe mobile, prețuri reale de revânzare la 5 ani și doar 75.000 de kilometri.
nu estimări de pe la dealeri, prețuri la care chiar se vând mașinile. Și am câteva imagini pentru voi, niște tabele pe care le-am făcut aici. Încă o dată, sper să fie realiste. Dacă vedeți voi alte prețuri, spuneți-le mai jos la comentarii. Uite o Dacia Spring, da? Cumpărată pe la 18.000 de euro, la 5 ani scoți cam 7.500. Deci pierde 58% din valoare. E mică, e chinezească, că e Dongfeng pe dedesubt, piața SH e plină de ele. Toyota Yaris Hybrid, cumpărată la 22.000 de euro. Scoți 14.000 pe ea. Pierde doar 36%. Toyota ține valoarea ca nimeni altcineva la SH. Hibridele lor sunt regii valorii reziduale conform Autovista Group, cea mai mare instituție de analiză din sectorul ăsta, la nivel global, nu neapărat doar la noi. Tucsonul plug-in cumpărat însă la 45.000, scoți 22.500, jumătate din preț retenție. Decent, dar la ce preț de achiziție, că ai băgat 45.000 la început? Apoi mai vine mașina diesel, cumpărată deja cu ăia 15.000 de care am vorbit. După încă 5 ani, are 12-13 ani. Să zice, nu știu, să zice spre 200.000 de kilometri, hai să zicem măcar 175.000. Scoți cam 9.000. Dieselul nu moare în România, nu în 5 ani. Da? SUV-urile diesel și mașinile SH pe motorină o să rămână cel mai cerut segment din piață. N-am înnebunit, înțeleg asta. Problema e că pe Autovit, pe un Tucson de acum 10 ani, cu 150-180.000 de kilometri, se cer 10-15.000 de euro la un rulaj de 175.000 de kilometri. Dacă se dă cu 10.000 e mare lucru. Hai să vorbim însă și despre Tesla. Am evitat să intru foarte mult în subiect, că eu sunt trecut pe acolo. Dar luăm niște exemple tipice, că al meu este un pic atipic și o să-ți explic imediat de ce. Așadar, Tesla Model Y, pe care să zicem că o cumperi cu 43.000, o revinzi cu 28. Retenția e de vreo 25% la prețurile de azi. Tesla ține valoarea aproape cât Toyota și la revânzare nu negociezi cu are probleme cu bateria. De ce? La Tesla poți să vezi starea bateriei direct din mașină. E verificabilă instant și nu prea o poți hackeri. Sau poți să duci la un service să te convingi. Și acum, recalculăm toate socotele de mai devreme, dar net. Cât ai plătit pe kilometru minus ce recuperezi la vânzare dacă îți închei socoteala cu mașinile după acest ciclu de viață al mașinii tale. Cifrele devin foarte interesante. Dacia Spring, 11.053 de euro net. Ai mers cu 74 de bani pe kilometru. Toyota Yaris, 9.213 euro, 61 de bani pe kilometru, cel mai ieftin pe kilometru din tot tabelul, deci Spring-ul și-a luat-o pe coajă de la Yaris momentan. Tucsonul plug-in hybrid, 14.000 de euro, ai dat 93 de bani pe kilometru. Mașina diesel, circa 22.000 de euro, 1,47 leu pe kilometru. Rămâne pe ultimul loc. Tesla Model Y, circa 12.250 de euro, 82 de bani per kilometru. Nu e rău deloc pentru cea mai sigură mașină din lume. Deci, plot twist, Yarisul bate Spring-ul, mașina cea mai ieftină de cumpărat nu e cea mai ieftină neapărat de deținut. Hibridele încă au putere. Pentru că Toyota ține la valoarea de revânzare 64% față de 42% la Dacia. De-aia avem nevoie de mașini electrice accesibile, făcute de branduri de încredere și de calitate. Problema e că acolo marjele de profit ale companiilor auto sunt prea mici și de-aia doar chinezii le fac momentan bine. Diferența aia de 22 de puncte procentuale la retenție valorează aproape 2.000 de euro pe 5 ani. De-aia îmi doresc eu, încă o dată, mașini de oraș electrice bune de la branduri de renume. Dar dieselul, tot pe ultimul loc. Chiar dacă nu pierde la revânzare cât credeam, consumabilele, combustibilul, asigurările, toate astea îl țin acolo, jos. Deci, ia-ți SH că e mai ieftin, la achiziție, da. La 75.000 de kilometri pe 5 ani, tot cele mai scumpe roți din parcare. Doar că diferența e mai mică decât te aștepta. Deci, testul de 2 lei nu e doar despre consum, e despre cost total. Total cost of ownership. Cumpărare, rulare și ce scoți la final. Abia când le pui pe toate pe masă, vezi imaginea reală. Ne apropiem de final și mai am 3 întrebări înainte să mergem la showroom. Pentru șoferul care cumpără cu capul, nu cu filme în cap. Întrebarea principală. Poți încărca acasă? Dacă da, electrica aia te costă 20 de lei la 100 de kilometri versus 47,85 de lei la alte stații rapide. La curent, fluctuațiile de preț sunt foarte diferite, mult mai mici decât la benzinării. Ai totuși panouri fotovoltaice? Jackpot!
Dar și panourile alea fotovoltaice sunt o investiție. Dacă nu vrei mașină electrică și gata, soluția este un hibrid, însă unul mic. Câți kilometri pe an? Aici e o chestie importantă. Din socotelile mele și nu doar ale mele, la 10.000 de kilometri deprecierea e atât de brutală că te-aș întreba de ce ți-ai mai luat mașina. Poate te uiți totuși la un SH un pic mai bun decât un diesel? Dar la 15.000 de kilometri, aici electrica își arată deja mușchii. La 20.000 de kilometri, Spring-ul pe 5 ani versus Yaris e o diferență de vreo 5.500 de euro. Bani numai buni de investit, nu știu, în altceva, poate că să-ți asiguri bătrânețea, poate, nu doar confortul la navetă. Dar mai vine o întrebare importantă, că nu toată lumea are aceleași obiceiuri de consum. Sunt oameni care se respectă. Să zicem că tu ții mașina 3 ani, ok, vei plăti la depreciere mai mult. Ai o mașină mai nouă, mai sigură, cu aproape nicio problemă de service, pentru că oricum ești în garanție. La 5 ani însă, din punct de vedere economic, ești în zona optimă. Ești acoperit și de garanție, revizii foarte puține și mașina rămâne nu doar confortabilă și nouă, rămâne și eficientă. La 7 ani însă, lucrul la care eu încă n-am ajuns, că m-am oprit aproape de 5, electrica are avantajul clar și se plătește de fapt singură, mai ales dacă mergi mulți kilometri. Dar știu că e greu să fii atât de disciplinat, nici eu nu sunt. Dar măcar acum știu. Știu pentru ce plătesc în plus. Lipsa de disciplină. E ca la Follow the Money în celelalte episoade. Hai să vedem care sunt capcanele. Plug-in hibridul pe care nu-l încarci. Indiferent cum se numește marca aia, un plug-in hibrid neîncărcat devine cea mai scumpă mașină în orice tabel. E ca o bicicletă electrică pe care nu o încarci. Care o baterie în portbagaj la propriu. 2 litri în plus la consum, foarte probabil fiecare 100 de kilograme la o mașină adaugă 1 litru de consum. O altă capcană. SUV-ul sigur. Am mai discutat despre asta. Siguranța nu vine din greutate, vine din testele de siguranță de la Euro NCAP. Deci 15-25 de mii de lei diferență pe 5 ani doar pentru această percepție. Apoi mai vine SH-ul ăla la Chilipir, că am făcut o afacere bună. Sunt 360.000 de mașini importate în 2025 în România. 2/3 au peste 10 ani. 2 dintre ei au daune ascunse că doar le-a condus bătrânica aia, nu? La electricele SH însă, degradarea bateriei e pe la 2% pe an. Dar verifică istoricul de încărcare. Mai sunt mașini electrice care au probleme pe anumite baterii. Uite, spre exemplu, Tesla permite un test complet de baterie în mașină. O pui la priză, durează niște ore și știi exact câtă sănătate mai are mașina. Așa am făcut și eu înainte să o vând. Hai să fim sinceri. Mie îmi place să conduc. Serios. Am făcut, v-am zis, cannonball-uri din alea la 200 km la oră pe autoban cu creierul nedezvoltat. Germania a traversat în 4 ore când chiar făceam sute de kilometri fără limită de viteză. Mai țineți minte când pe autoban se putea merge fără limită de viteză, au mai rămas 2-3 locuri. Am iubit fiecare mașină pe care am avut-o. Am iubit fiecare călătorie pe care am făcut-o. Dar tocmai am vândut un Model Y după 93.000 de kilometri. După ce am mai vândut și un Model 3. Ok, v-am promis și socoteala mea. Hai să vorbim despre mașina mea, vândută acum, Tesla Model Y, cumpărată acum 5 ani din Germania printr-o combinație, fără Rabla Plus. Am făcut o combinație cu un preot care vindea mașini acolo. Combină cuvintele astea. Combinație preot Tesla. Doar așa am putut. Nu exista Rabla Plus pe atunci și am dat 52.000 de euro fără TVA. Am vândut-o zilele trecute cu 28.000. Deci am pierdut 24.000 de euro pe depreciere. Mai adăugăm casco, 2.000 de euro pe an, că așa costă când ești primul nebun cu Tesla în cartier și trebuie să mai negociezi prin broker. Deci pe 5 ani vreo 200.000 de lei. 2,70 lei pe kilometru. Mai scump decât Yarisul, mai scump decât Springul, dar am plătit taxa de pionier. Asta e clar. Numai că am mers 5 ani pe energie solară de pe casă. 0 lei pe combustibil, 0 revizii, 0 surprize. Am avut cea mai sigură mașină de familie din România. Cu sunet premium, încă o dată, 0 vizite la service pe banii mei, că m-au lovit alții. Am făcut vacanțe cu familia prin toată Europa, pe la superchargere, 0 regrete. Dar, încă o dată, am plătit prețul de early adopter. Voi nu mai trebuie. Că de aia sunteți aici, nu? E un moment bun așadar să dați cu like și share și să deveniți membri, că vă fac eu socoteala pentru 2026. Pentru că, dacă refacem calculele, hai să vedem cum ar fi dacă aș lua un Model Y acum. Plecăm de la un preț de pe la 43.000 de euro.
și calculăm o depreciere estimată pe 5 ani de măcar 15.000 de euro. Deci undeva la vreo 3.000 de euro pe an. Deci undeva cât vin? 250 de euro pe lună aproape? Energie, încărcare acasă, solar, cost real, undeva sub, hai să zicem, 0,3 lei pe kWh, că trebuie să plătești niște taxe de transport să mai adună. La 15 kWh, la 100 de kilometri, cam atât costă o Tesla eficientă, dai 4 lei jumate pe 100 de kilometri. RCA-ul este undeva între 1200 și 1600 de lei, casco sare de minim 5000 de lei. Service, hai să punem măcar 800 de lei. Cauciucuri, am pus o medie de 1500 de lei pe an, că trebuie să iau măcar alea de iarnă, apoi mai vine rovinietă, ITP, parcare, mai punem un 2000 de lei. Un total anual estimat undeva la vreo 25.500 de lei. La 15.000 de kilometri, asta ne aduce la 1,70 leu de bani pe kilometru. Sub 2 lei, sub pragul testului. Dar toată chestia asta e băgată într-un stil de viață complet, în care am mașină, dar am și panouri, am și baterie. Investiția totală pe toate partea asta de invertoare, încă o dată, stocare și fotovoltaice, la mine s-a dus la peste 50.000 de euro. Dar eu mi-am amortizat-o din încălzire și din alte lucruri de 8 ani încoace. La câți kilometri totuși îmi recuperez investiția față de un diesel? Păi am făcut și calculul ăsta. Dacă aș merge pe electric, să zicem că aș fi la început, ar trebui să merg 120.000 de kilometri pe curent. 8 ani la 15.000 de kilometri pe an. Dacă faci 20.000 de kilometri pe an, la 6 ani bați dieselul, nu doar că nu mai poluezi, începe să devină chiar o afacere. Dar știu că nu e pentru toată lumea. Știu asta. Dar cifrele sunt cifre și le-am arătat pe ale mele, ca să nu zică lumea că țin teorii ecologiste. Dar acum știu că vreți și socoteala pe mai multe SH-uri. Aia e mai greu de făcut, că e multă loterie. Atunci când îți iei mașină SH, e multă loterie pe service. Mi-e greu să o fac. Dar, uite, o să încerc. Pentru că dacă voi îmi da suficient de multe informații din experiența voastră, promit că o să vin cu un material în care să fac un cost și mai agresiv ca să ne ducem la cel mai mic preț pe kilometru, fără mașină nouă. Și dacă ești încă aici, poate arunci un ochi pe gb.ro. Pe Gadget Boutique avem gadgeturi pe care noi le alegem, noi le testăm și noi le vindem. Credem noi cele mai bune și mai frumoase încărcătoare din România, dar și doape de urechi, cum le-am spus noi, celor mai accesibile căști bune pe care le-am găsit. Cabluri, Ledger și multe alte accesorii pe gb.ro. Le vezi și în descriere și sub acest video. Așadar, până data viitoare, faceți-vă socotelile. Luați consumul ăla de pe bord. Luați prețul de la pompă, kilometri de pe an, asigurări, servici, depreciere și împărțiți totul la kilometri. Sau folosiți calculatorul meu din descriere. Sper să nu crape AI-ul cu care l-am făcut. L-am făcut cu un AI să vă fie ușor, încerc să-l urc pe un site, bagă-ți cifrele acolo că îți calculează el direct. E ca un Excel un pic mai deștept. Ăla e costul real. Nu ce zice oferta, nu ce zice dealerul, nu ce zic prietenii tăi care se laudă cu mașinile că le e rușine să recunoască și de hibele pe care le-au avut. Uite-te la calculatorul ăsta, întreabă internetul, întreabă-ți AI-ul și stabilește exact cât ai plătit. Că dacă ești sub 2 lei, bravo ție! Dar dacă e peste, nu e sfârșitul lumii. Măcar acum știi. Fiecare leu peste prețul de bază e o alegere. Trebuie să o facem conștientă. Așadar, provocarea pentru voi, lăsați-mi în comentarii 3 cifre. Mașina voastră, consumul de pe bord, kilometri pe an. Vreau să facem o bază de date măcar orientativă de consum real din România. Și vreau să văd cine are cel mai mic cost per kilometru dintre voi și cine le are pe cel mai mare. No judgment, nu cum se zice, nu judecăm, doar numere. Toate datele și tabelele pe care ți le-am zis o să le pun pe site, o să le accesezi prin linkul din descriere. Vă pun acolo încă o dată linkul ăla de AI să vă faceți socotelele mai ușor, că e atât de banal zilele astea încât am zis de ce nu. Și data viitoare când intrați într-un showroom, înainte de culoare, jante, ecran de bord, întrebați-l pe dealer dacă știe cât costă mașina la 100 de kilometri în utilizare. Nu consum, costul real. Dacă vânzătorul nu știe, cred eu că se preface. E treaba ta să ții de banii pe care el îi vrea. Oricum, de cele mai multe ori, cei care se uită aici se duc în magazin și învață ei pe vânzători. Facem chestia asta cu mare plăcere deja de 20 de ani. Dacă ai rămas până la final și ai găsit ceva folositor, e momentul perfect să devii membru pe acest canal.
Dacă nu ai banii disponibili să devii abonat și să susții direct munca noastră, poți să o faci măcar apăsând pe like, dând un share acestui material către un prieten care s-ar putea să aibă nevoie și poate măcar devii abonat pe YouTube. Jumătate din cei care se uită nu s-au abonat încă. Dar cam atât pentru astăzi. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine.